Deci mă întreabă băiatul ăsta dacă las să-mi înregistreze audio? Hai să lăsăm, ci că Talking Joan, ia să vedem, mă. Joan, zici tu ceva acum că ți-am dat acces la microfon, hai să te văd. Mamă, ce voce asemănătoare are Joan. Bă, gata, gata, l-o oprim pe Joan. Salut tuturor și bine am regăsit la un nou episod din Talking Joan. Este un nou joculeț care a început să devină foarte, foarte popular în ultimele zile și se aseamănă cu joculețele Talking Tom, Talking Ben, Talking Angela. Știți joculețele alea când vorbeai și acesta practic te imită, să zicem așa. Dar ăsta nu e un joc normal. Trebuie să avem grijă de Joan, dar se mai întâmplă unele chestii foarte, foarte ciudate. Dacă vă place episodul, băgați acolo un like. Poate mai facem cu Joan aici episoade, chestii. Dar, băi, eu am înțeles că jocul ăsta e destul de creepy. Adică nu e chiar, mamă, ce are, mă, Joan în frigider? Are șobolani, pește, gândaci. Mamă, cine face, mă, sandwich-ul așa? Voi vedeți cum are Joan sandwich-ul ăsta? Nu înțeleg nimica, mamă, dar are și niște ochi. Nu știu ce să zic de ochii ăștia. Văd că are și niște statusuri aici. Cred că e foame lui Joan. Hai să-i dăm de mâncare. Am pentru tine, Joan, și o pârla asta. Hai, prin și o pârla asta. Hop, boom. Și a popat, mă, Joan. A popat, Joan. De trei bănuți de ăștia a popat. Putem să mai luăm niște gândași lui Joan, că am auzit că îi plac. Ia, mă, Joan, aici niște gândași. Bagă în tine, tată, să fie acolo full. Bine, mănâncă, Joan. Tot jocul e în spaniolă. Cred că a fost lene developerului să traducă totul în engleză. Bă, dar văd că sunt mai multe camere. Deci asta e practic bucătăria. Asta e camera unde se joacă. Mamă, ce setup. Ce setup nebun are Joan, ești nebun. Hai să vedem, aici doarme el. Bă, nu cred că este foarte, foarte somn. Dar trebuie curățat Joan. E cam murdărel. Hai, Joan, facem aici băiță. Facem băiță la băiețel. Și am înțeles că e o problemă cu poțiunea aia. Adică dacă îi dai poțiunea aia se întâmplă ceva foarte nașpa. Dar nu știu cum facem rost de bănuț, o să vedem. Bă, eu zic că l-am spălat destul de bine. I-am dat și pe la ochi acolo, că era cam murdar pe la ochi. Mamă, zici că e altă persoană. Ia uite ce bine. Vezi că arată bine Joan acum, e prezentabil. Bun, hai să lăsăm să mă, ce? Bă, cum doarme ăsta? Levitează! Hai, că am înțeles, ești nebun. Ok, deci prima chestie foarte ciudată de la Joan. El așa doarme, înțelegeți? El așa doarme. Și are niște jocuri. Ok, hai să ne jucăm. Flappy Joan și el iate. Așa se numește jocurile. Flappy Joan. Mamă, mai ține cineva minte? Flappy Bird-ul. Dar nu o să încerc să pronunț pe aici chestiile, că... Ia... Bă, și chiar e Flappy Bird, nu pot să cred. Chiar e Flappy Bird și ne jucăm Flappy Bird cu Joan. Mamă, cât facem? Eu zic că facem 12. Eu zic că facem... Nu! Și, ok, nu știu ce s-a întâmplat acolo. Și întrebarea mea e cum plutește Joan așa? Cum plutește? Unde sunt aripile lui? E doar o pisică. De o pisică posedată, frate. O pisică posedată care face numai prostii. 11, 12. Hai că m-a zis că fac 12. 14, 15. Bă, facem high score aici pe Joan. Deci e un joc într-un joc, să înțeleg. Ok, Joan, trebuie să faci mulți bani pentru că eu vreau să-ți dau niște mâncare de calitate, înțelegi? Adică chiar vreau să... Am avut niște reclame, am dat din greșeală aici pe X2, dar nu contează, am făcut 26 de bănuți. Joan, cred că meriți ceva de mâncare. Uite, chiar vreau să-ți iau un șobolan. Pe bune, meriți un șobolan, bagă un șobolan. Ok, practic e pisică, deci mănâncă șoareci și șobolani. Și ia uite ce bine, bine, Joan, bine, ești mulțumit? Ești mulțumit, Joan? Zi că da, zi că da. Ești mulțumit, Joan? Zi că da, zi că da. A zis da. Doamne, și mai e un joc aici, El Iate. Ăsta poate e mai bun. Ăsta poate ne dă... A, ce facem? Ne ferim noi așa de rocile astea, am înțeles. Păi și unde-i Joan? Stai că mie îmi dă cu virgulă. Unde-i Joan? Joan, cine conduce iahtul ăsta? Mă, nu e chiar iaht, e barcă. Cine conduce barca asta? Vreau să știu. Joan o conduce cu puterea minții.
Mamă, vreau să fac high score aici ca să, ca să-i cumpărăm chestii bune lui Joan. Nu, ce-a făcut Joan? Nu, doar 24, 49 punctos. Mamă, de uite, uite cum se uită, ce ogră și are. Deci mă uit așa într-o parte, vedeți? Mă uit așa într-o parte și are ochii foarte, foarte roșii. Bă, momentan, mamă, sunt și două poțiuni. Eu acum am văzut, sunt două poțiuni aici. Hai că se face high score aici. Am reușit să fac cel mai mult 80 cu bărcuța. Deci am reușit să fac 80 cu bărcuța. Am mai făcut niște bănuți. Tactica să faci bănuți este să te uiți la reclame. Cam asta este tactica din câte am înțeles. Acum trebuie să facem un high score frumos. Asta cu barca cred că îți dă mult mai mulți bani. Nu știu, asta e impresia mea. Că primezi mai mulți bani la bărcuță decât la Flappy. Hai să vedem. Joan care nu controlează barca asta, nu știu cine controlează barca asta și vreau să strâng de poțiune, de-aia am strâns atâția bani pentru poțiunea aia. Mamă, ce e aici? Hai, 70, 71. Hai să vedem, recordul mondial la Talking Joan. Haide, haide, 80. Hai că suntem bine, suntem bine. 84. Deci mai avem nevoie pentru Joan, fiți atenți, fiți atenți. Deci mai avem nevoie de 100 și ceva de puncte. Întrebarea este, îi luăm de asta roșie sau verde? Asta verde e cu moarte, nu știu ce să zic. Asta roșie este cu roșu și un plus, așa, adică nu prea îmi dau seama. Zi mă, Joan, zi ce-ți luăm? Hai să-i facem bani, jucăm un Flappy și fii atent. Facem corect, hai că m-am gândit cum facem. Îl întrebăm pe Ben ce poțiune luăm. Fiți atenți, trebuie să vorbim cu Ben. Ben care știți că e atot știutor. Și Ben o să ne ajute să decidem ce poțiune îi luăm lui Joan. Du-te! Hai bine mă, Joan. Hai că am făcut record. 52 am record aici. Ia zi mă, Ben, hai că sună telefonul. Salut, ce zici mă, Ben? Ești bine? Nu e bine mă, Ben. Ok, fii atent, Ben. Îl știi pe Joan? Nu știe mă pe Joan. Ha mă, Talking Joan, îl știi pe Joan, nu? Bă, ce are mă cu Joan? Ok, fii atent, trec direct la subiect. Eu pe Talking Joan trebuie să-i dau o poțiune. Ce poțiune îi dau? Roșie sau verde? Să-i dau poțiune roșie? Nu? Îi dau poțiunea verde atunci. Bă, de ce râzi mă? Îi dau poțiunea verde, zi, da sau nu? Yes. Bun, deci îi dăm poțiunea verde, ok, bun. Și după aia îi mai dăm altă poțiune sau îi ajunge doar una? Îi ajunge doar una. Bă, zi mă cu concret, adică îi ajunge doar o poțiune? Bă, nu vrea să-mi zică, efectiv nu vrea să-mi zică. Yes. Acum vrei să-mi zici? Nu vrea să-mi zică mă. Bă, Ben. Deci zi, mă duc că îi dau poțiunea lui Joan. Nu-i mai duc nicio poțiune în felul ăsta, că Ben nu e de acord deloc cu mine. Nu e. Hai să-i dăm poțiunea lui Joan. Bun, fii atent, Joan. Bă, deci am stat să mă joc, să-ți iau nenorocita de de sticluță. Deci Ben a zis că sticluța verde. Am cumpărat, ok. Veneno Matador. Bă, ce nume e mă, frate, ăsta? Hai, hopa. Uite ce se uită după ea. O vezi? Nu mai vezi. O vezi? Nu mai... Bă, ia, zine ceva frumos. Zine ceva frumos. Ne-a zis ceva frumos rău de tot. Deci fii atent. Hai că era să-i zic Ben. Joane, ești pregătit pentru poțiunea morții. Hai, 3, 2, 1 și... A luat-o? Hai că i-am dat cea mai bună poțiune, ce se întâmplă? Bă, bubuie Joan! Ești matadoa Joan! Arrivederci! Donde esta la Joan? Miguel! Ești matando! A murit! Muerdas! Joan muerdas! Haide mă că știu spaniolă, ce aveți? Mă, ce se întâmplă cu Joan? Gata? Ăsta a fost jocul, am terminat jocul! Easy game. Uite mă că știu Ben să ne dea. Să-l cocoșăm pe Joan. Gata Joan? Gata joaca. I-am dat poțiunea. Gata, nu se mai întâmplă nimic. Mă, ce? Gata jocul? Ben, avem o problemă.
Răspunde la telefon, avem o problemă. Bă, mi l-ai omorât pe Joan. Ai vrut să faci chestia asta? Aaa, te-am prins, golane, te-am prins. Deci ai vrut să-l omorâm. Zi, ai vrut să-l omorâm pe Joan? Yes. L-am prins. Nu mai are ce să zică. Păi și acum mai... Mai pot să-l readuc pe Joan înapoi la viață? Nu. Nu! Bă, Ben! Ce a făcut? Gata, e mort, Joan. Ce ai făcut, mă, Ben? Am înțeles. Ia uite ce râde, gata, nu, închid în ras. Hai, salut, Ben. Salut. Bă, râgâie, Ben! Ia uite ce râgâie. Bine, mă, Ben, hai, te las. Bă! Ce a făcut lui Joan? Bă, Joan, ești bine? Ești bine, da? Dumnezeu? Tu ești? Dumnezeu? Doamne, ce se întâmplă aici? S-a bășit Ben! Ce, mă? S-a bășit Ben, ești nebun? A, mă, Ben, îți dau un gândac. Uite, și eu și o pârlă de asta. Ia, mă, Ben, aici, bagă în tine. Mă, ce s-a întâmplat cu Ben? Hai că Ben, cu Joan. Hai că a rămas cu Joan, ești nebun? Ăsta e Joan, gata. Hai, dorm puțin, Joan, că ești cam obosit, nu? Bă, dar ce cu blana lui, bro? Ia uite și ochii. Voi vedeți că se mișcă ochii? Îi se mișcă ochii. Bun, hai să-ți... Amă că spălăm, îl spălăm pe Joan. Uite și pe dinți, îți dau cu săpun. Mama, ați mâncat vreodată săpun? Gen, ați luat cu săpun în gură? E nașpa rău. E nașpa rău. Când eram micuț, îmi plăceau balonașele alea și le luam le băgam în gură, dar nu e nașpa. Nu e deloc plăcut. Gata, Joan, ești bine? Ești bine, da? Bine, da? Ești bine. Iauză-l, mă, ce urât face. Bă, Joan, hai să ne jucăm ceva. Hai să ne jucăm. Flappy Joan. Ia. Flappy Joan. Și acum e roșu. What? Voi vedeți că e roșu, bro? Am înțeles. Mă, ce a pățit Joan? Efectiv, e papa Joan, nu mai e Joan pe care îl știm cu toții. Bă, Joan, eu te-am pupat, mulțumesc frumos de companie aici. Sper că v-a plăcut și vouă episodul, băgați un like dacă mai vreți să mai facem episoade cu Joan sau joculețe de astea interesante. Eu am fost Sinner și v-am pupat, pa, pa!